Salutare, oameni buni, la un nou episod din lumea minunată a lui Alex de Minecraft. Vedeți aici niște iron și vă întrebați, bă, ăsta de unde are iron? Ooleu, la schelete, de unde are iron? Păi, vedeți mina asta? Am fost acolo într-un episod, dar episodul nu s-a aplaudat, din păcate. Și mi-au făcut și aici niște un chestplate de piele. Dar mina asta e neexplorată, deci cred. Ia să o explorăm. Da, n-am mai filmat de mult. Da, e explorată pe ei. Porchi. Oh, mâncărică. Avem mâncare, boss. Da, vreau să mănânc sabia. Mă, doar level. Bă, pe hai să ne prăjim și noi iron-ul. Avem nevoie de iron ingot. Ok. N-a mai apărut de mult lumea minunată a lui Alex. Și așa m-am gândit să filmez. Și ești șmecher. Și am vrut să mai filmez 2 episoade de Shadow Fight, dar au trecut de 15 minute și nu știu ce. Și uite un porc. Și uite și un creeper. Și un păianjen. Bă, ăsta e sezonul. Am mai văzut? Bă, să nu bubu. Că te bat. Bă. Dăm drop powder. Nu. Nu. Tai, mă. La prostie. Hai să luăm iron. Ne punem și crafting table-ul. Stai, ne-am scos sabia de piatră. Ok, nu știu ce să ne facem din iron. Oh, scuzați. Sorry. Știu ce să ne facem din iron-ul ăsta. În primul rând ne mai trebuie niște piatră. Oh, fuck, avem doar avem lemon, asta e bine. Dar până copul de lemn ce facem noi bine. Ok. Uite un lac. Ce adânc e. Așa, ok. Ok. Am de avea 7 bucăți de iron. Gata, s-a făcut tot. E cât ține focul, ia să-l frăgem și noi. Putem face niște buți. Dar ce am vrea noi să ne facem în primul rând? De bow meal, da, stați, trebuie să ne facem o coasă și niște bow. Că v-ați dat seama și... Dar n-avem semințe, măi. O secundă. N-avem semințe. Nu prea se aude, nu? Nu prea dăm noi de semințe, dar... Oh, găină! Cu tine, uai, eu n-am nimic, doar cu găină. Bă! Ei! Ok, trebuie să mâncăm. Ca să ne regenerăm și noi puțin. S-a făcut.
Păi să o prăjim și cu asta, e bună. Ok. No. Oh. Acum avem piatră. Ne putem? Nu ne putem. Diamond. Oh. Da. Păi nu prea avem piele. Cât avem? 3. Păi ne găsi o vacă. Asta e oaia aici. Hai să mai tăiem niște lemn, că altceva n-avem ce să facem. Ne scuzați pentru interferențele audio. Oh, uite ce lemn de ăsta ne trebuie, pe tăiem lemn. Altceva n-avem ce să... Mă, ce mă speră. Uai. O ițo, dacă... De n-andră. Sorry. Căuta o vacă. Uoleu. Ok. Pun o mică pauză pe filmare, o mică pauză. Ce bun am revenit! Nu n-am căutat vaci sau ceva. Ăla-i pui. Fac un pui. Ok, cam să... Ce mai asta să fac toată. Ce ne facem noi lemn. Păi... Așa, uite. Avem destul lemn. E gata. Hai să ne strângem de pe aici. Mai explorăm. Wow, drap. Mi-e frică să nu fac mai lungi de 15 minute, că iar trebuie să filmez și nu știu ce, dar unde vaci. Bă, doar n-am omorât eu toate vacile. Uite-mă. Ok. Șanse să ne facem... pot ușor, hai să omorâm. Fac, bă, dar ce fug ăștia. Lăsăm doar unul. Îmi pui o pasta. Oh, uite. Oh, super. Hai să ne facem buzi de piele. Uite, inventarul e full. Buzi de piele. Nu e așa de full. Deci... vrei să te tai? Spune așa. Te uita la mine. Oh, nu.